Salut! Începe cu data de 13.02.2013. Wow! Ce asemănare! 13.02.2013. Mesajul meu din această seară, de fapt din această dimineață, mai bine spus, ar fi unul de genul: de ce vrem să apărăm pe Facebook și de ce vrem să avem prieteni cât mai mulți și pentru care motiv dăm acceptul la necunoscuți. N-am să discut despre dumneavoastră pentru că nu mă privește neapărat problema voastră sau decizia voastră, cât o să încerc să vorbesc despre problema mea. Sau și mă întreb de ce se întâmplă lucrul ăsta. Am să fiu cât se poate de explicit. Într-adevăr, obișnuiesc ca lista mea de prieteni de pe Facebook sau alte site-uri de socializare să fie cu cât mai plină și cu cât mai mulți oameni. Intenția e de a îmi face prieteni și de ce nu de a discuta diverse subiecte, cum ar fi țara, despre țările noastre, despre religie, pictură, de ce nu, artă, muzică, în fine, ideea e că acest lucru mi-aș dori să pot discuta cu majoritatea prietenilor mei. Spre dezamăgirea mea, pe Facebook se găsesc foarte mulți care fac ceea ce fac și eu, numai că în mintea lor nu e un motivul de a discuta subiecte destul de elevante, plăcute, normale chiar. Bun, și sexul e un subiect destul de normal și plăcut, dar în anumite cazuri deja se exagerează din acest punct de vedere și atunci se trece la cu totul alte chestii. Nu pot să spun că aș fi împotrivă sau aș fi de acord. Totul depinde de fiecare persoană, ce dorește și ce are de gând să facă. Cert este că sunt personaje care apar în... Wow, ce asta? Apar acolo în lista mea și în momentul în care intenționez să vorbesc cu ei, au ceva de genul o reacție de asta, în fine. Dar află câți ani am, află vârsta, țara, de unde sunt, mă mai întreabă dacă sunt și bi sau gay sau normal, le răspund după cum vorbesc și ei sau răspund și ei întrebărilor mele și în momentul în care se află de vârsta mea sau se află țara, pardon, automat dispar. Bun, partea care mă interesează cel mai tare, de fapt, sună mai mult la o întrebare. Partea care aș vrea să aflu un răspuns este: ok, ai aflat cine este el. Nu te-a convins profilul și ceea ce a scris, pentru că te gândești că informațiile date acolo s-ar putea să fie mincinoase. Bun. Dar ai aflat, stând de vorbă cu el, ai aflat cine este. Cu toate că ai toate șansele să riști, să fii mințit și atunci. Dar asta nu ar trebui să conteze. Cert este că această problemă, în momentul în care afli, ar trebui să te hotărăști pentru care motiv îl mai țin în lista mea de Facebook sau pentru care motiv continui să las ca prieten pe Facebook-ul meu. Mi-am pus și eu întrebarea asta, de ce nu mă apuc să vorbesc cu majoritatea și care mi se pare că sunt decenți, adică drăguți, în sensul că dă cursul invitației mele de a discuta, de a ne cunoaște, de a ne împrieteni, să-l păstrez și cel ce nu dorește, ar trebui să-l șterg. Ei, același lucru ar trebui fiecare dintre noi să facem.
Am mai văzut o altă chestie. Mai de mult, să fie vreo 5 ani de zile, da? Un prieten al meu, pe nume Munteanu Dumitru, care bineînțeles e și pe Facebook la mine, ca prieten, mi-a spus ceva de genul... Bine, recunosc că l-am întrebat sau i-am spus să mă ajute și pe mine să-mi fac și o pagină de Facebook, pentru că mi s-a părut interesant. Și răspunsul lui a fost ceva de genul... Prietene, știi, trebuie să știi un lucru. Acolo nu intră oricine. Și am întrebat, nu intră oricine ca mine sau care treaba? Și a spus, nu, trebuie să știi engleză, ceva de genul ăsta, știi, trebuie să știi engleză, trebuie să ai prieteni de din afară, în fine, o aiureală, zic eu, acum, după 5 ani de zile. Dar, pe undeva, îi dau dreptate. Am văzut că Facebook-ul s-a umplut de fel și fel de categorii. Maneliști, poponari, gay, e tot una și aceeași, lesbiene, toate la un loc. Și mai rău e că nu mai ai șansă, de fapt, nu mai ai loc să faci anumite postări, de genul interviul ăsta, cum îi arată acesta, sau imagini, sau articole, sau chestii scrise din inimă sau făcute din inimă. Iar această problemă dă lucru celor care vor să facă ceva pentru lumea din jurul lor sau de pe Facebook. Bine, iar contează foarte mult și ce adaugi și pe cine adaugi ca prieten. Căci dacă îți adaugi doar prietenii tăi sau pe cei care cunoști tu, e adevărat, nu se poate ajunge acolo. Dar zi, parcă ai vrea să cunoști mai mulți. Parcă ai vrea să ai mai mulți prieteni, nu? Și automat vrei să se întâmple asta. Ce faci? Fiul meu se pare că mă dortușește cu picioarele. Bine, vă salut și sunt convins că v-a plăcut această discuție. Nu știu cât de mult am folosit o expresie corectă sau m-am repetat în cuvinte, greșeli de ortografie, verbale, îmi cer mii de scuze pe ca această cale și vă rog din sufletul meu, dacă vreți să faceți comentarii cu privire la ce am hotărât să fac în fiecare zi din această săptămână, vă rog să o faceți fără oprire și fără supărare, le accept indiferent de cum ar fi. Rugămintea mea ar fi, dacă puteți, să nu începeți să înjurați. Aș vrea să folosiți un vocabular cât se poate de decent și fără jignituri de genul prostule, dementule, dispar, țigane, chestii de genul. Cum bine mi s-a întâmplat ca pe un anume site unde site-ul avea ca scop să punem întrebări diferite și în felul ăsta să ne cunoaștem, am găsit un dobitoc, că nu pot să-i spun altfel, ce era treaba lui, adevărat, dar plăcerea lui deosebită era să se drogheze înainte de a intra pe internet. Și în afară de faptul că se droga, pe cine prindea pe acel site sau îi se părea lui suspect sau ceva de genul ăsta, nu știu ce se întâmpla în mintea lui cu drogurile care le folosea. Cert este că înjura ca la ușa cortului și discrimina, facea discriminări făcându-mă țigan, toate la un loc. În fine, haide că nu vreau să discutăm despre această persoană care și acum, sincer, îmi dă niște grețuri în momentul în care deja vorbesc despre el. Vreau doar să fim prieteni și așa că veniți cu sugestii, haide să îmi spuneți ce subiect ați dori să discutăm. Eu am curaj să pun în tema această, să fac acest lucru, așa că vă rog, provocați-mă și de ce nu, poate cine știe, găsim subiecte destul de plăcute. Vă salut și vă doresc o zi cât se poate de frumoasă, o continuare de săptămână cât se poate de plină de satisfacție, bucurie și
împliniri. Sănătate și numai bine!